Și astăzi o să vă arăt cum să filmați mai mult de 10 minute cu Bandicam. Deci este extrem de simplu, absolut extrem de simplu. Nu mai știu de unde am făcut, deci parcă era pe undeva pe la stări. O chestie video, să filmeze numai da, despre nu video înregistrare, pulsare, setări, uite aici la setări, calitate, eu cred că o să măresc calitatea, o să fac de 100, nu știu de ce nu merge, calitatea de 100, așa. FPS 30, o să-l bag de 10 FPS-ul, așa, și nu știu ce să mai fac. Tot de la stări pe undeva, uite aici, vedeți, setări și efecte, culoare pix, în fine, normal, da, aici sunt toate filmările. Stați un pic că nu mai găsesc. General, avansat, uite aici, o să vă dea chestia asta. După un timp, voi aveți așa, stați un pic, am stupid, așa, voi aveți aici 10 și scrieți o oră, 10.000 de ore, cât vreți. Oprire automată, deci cum intrați în Bandicam, dați general, o să vă apară chestia asta unde dosare, înregistrări, opțiuni, înregistrare automată, oprire automată, setări și chestia asta, how to, așa, how to, în fine. Și așa v-am prezentat cum să faceți mai mult de 10 minute să vă filmeze Bandicam-ul. Sper că o să vă meargă și vouă. Deci până data viitoare, bye bye!